Urmează un program care conține un limbaj mimico-gestual pentru persoanele cu deficiențe de auz. Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, și astăzi, ca în fiecare zi, trebuie să vă obișnuiți cu. Și astăzi, ca și ieri, vă vom prezenta o super emisiune, deci o emisiune de mare angajament, pentru că numai așa știm noi să facem, nu-i așa? Ei bine, astăzi noi vom pleda pentru casele sortite pieirii. Și vorbesc cu referire strictă, directă, la casele naționalizate, la locuințele sociale, care nu știu dacă a fost intenționată aleasă această destinație pentru familiile nevoiașe sau cred eu că trebuia să li se găsească un alt adăpost, iar aceste case să fie restaurate pentru că reprezintă o arhitectură de secol XIX, reprezintă o arhitectură care ține de cultura noastră și la care noi trebuie să ținem, trebuie să păstrăm aceste lucruri. Și veți vedea pe parcursul acestei emisiuni, mă rog, câteva dintre clădirile în cădere liberă, lăsate voiți sau fără voie, deși nu știu, să nu interpretăm acum, însă e un semnal de alarmă. Iar invitata mea de astăzi este unul dintre puținii oameni care s-a zbătut să câștige și a câștigat dreptul de a restaura o asemenea clădire, a cărei istorie o vom afla astăzi și veți vedea, desigur, pe parcursul emisiunii cum a ajuns o clădire într-o stare de degradare acută, puternică, cum a ajuns ea astăzi. Să-mi dați voie să vă prezint așadar pe o cunoștință mai veche, o amică, o femeie extraordinară. Este avocată ea, însă este un om cu mare suflet, am zis însă, pentru că avocații au o altă... Nu să știți ce se spune despre avocați, nu să spun eu acum. Prin urmare, invitata mea de astăzi este avocata Gianina Poroșnicu. Bine că ai venit, draga mea. Un om cu bine suflet, te-am găsit și bine v-am găsit. Un om cu gust, un om cu un simț... cum simți să răspunde? Aș fi vrut să includă, nu am cuvântul la mine, faptul că ai dorit neapărat o casă veche. Da, dar ce-am dorit-o? Da, ai dorit-o? Și cât am luptat pentru ea. Și ce greu a fost. Da, de ce a fost greu? Uite, nu știu, cum vrei, să privim întâi alte clădiri mai vechi sau să vorbim despre ta? Să începem așa de departe cum și să ne apropiem. Mie mi este indiferent. Sigur, eu cu drag vorbesc întotdeauna despre casa mea și despre casele vechi din Iași. Casa mea este o casă de la începutul secolului 20, 1900 la 1912, o face evreul Zoller. Așa. Excepțional a fost arhitectul. Îmi cer scuze că, fiind nepregătită pentru emisiune, pentru că m-ai luat din procese, nu m-am uitat în dosar, pentru că ar fi fost foarte frumos de amintit cine a fost arhitectul. Ea este o bijuterie arhitecturală. Cei din comisia Dar o vom filma la un moment dat. Când va fi fațada făcută, pentru că ea este în refacere. Când am fost în fața Comisiei de Cultură, ei mi-au spus: aveți grijă, aveți o casă foarte valoroasă. Casa este valoroasă, este o casă de la începutul secolului 20, în Iași sunt și case din secolul 19 spre sfârșit, cu dantelării extraordinare. Da, haideți să le vedem, să aruncăm o privire pe fațadă prin Iași, da? Să vedem cam
cum arată clădirile, da, cunoscutul palat excepțional. Da, Braunstein, fostul cec, tot acolo se află și Galeria de Artă, este o clădire extraordinară, a aparținut tot unui evreu și, prin urmare, acum, dacă știu eu bine, în interior sunt catacombe. Da, sunt catacombe, sunt interiorul arată foarte prost. Locuințe sociale, da. Am avut ocazia să intru o singură dată de mult. Iată și interiorul. Ce să zic, arată mai bine decât arăta casa mea atunci când am luat-o, acum 2 ani. Da, fantastic. Și dacă știi cât de valoroase sunt aceste case. Da, este o clădire de sfârșit de secol XIX, a doua jumătate a secolului XIX, da. Și ce importanță li se dau unor astfel de case în străinătate, când am fost la niște confrați... Noi nu știm să prețuim. Când am fost la niște confrați de-ai mei în Madrid, cabinetul lor de avocatură era într-o clădire de la 1937. Iată. Și eu i-am spus, casa mea este din 1912 și i-am spus, ola, cabinetul meu este într-o clădire de la 1912. Cu cât e mai veche casa, cu atât... Cântărește mai mult, are mai multă greutate. Da, sunt extrem de valorificate și de apreciate și acolo e așa o chestiune de blazon să spui cuiva eu am o casă din secolul XVIII. Gândește ce înseamnă să spui să am din secolul XVII. Acolo sunt case... Iar la noi, uite ce frumos din păcate, aceste case. Din păcate, e atât de mult de spus și probabil că ar trebui să ne întâlnim cu autoritățile, să discutăm. Acum nu mai mult de o lună de zile a fost domnul actualul primar la mine în vizită, m-a felicitat că am făcut am refăcut casa. Sigur, autoritățile mi-au dat atât cât au putut, pentru că legea ca atare nu este extraordinar de generoasă cu cei care vor să cumpere astfel de case și să le refacă, însă autoritățile locale m-au ajutat cât au putut de mult. La un moment dat râdeam așa cu cinism că nu cred că există nimeni din primărie care să nu mă cunoască. În cei 2 ani de zile tot am deschis și am închis ușile primăriei. Deci 2 ani ți-au trebuit ca să obții autorizații sau cum? În acești 2 ani de zile am cumpărat-o de la chiriași, pentru că erau cazuri sociale cărora le se repartizaseră. Casa este o casă mare, împărțită și a fost împărțită la 4 familii. Deci fiecare familie avea câte 2 camere. Și gândiți-vă că a trebuit să cumpăr de la fiecare să cumpăr fiecarei familii un apartament, să-i mut, să fac acte de vânzare-cumpărare cu ei, după aia să trec prin Comisia de Cultură, să obțin aprobările, să fac dosarul pentru refacerea casei și după aia să mă apuc de șantier. Și nici nu știu ce a fost mai greu, nu neapărat molozul șantierului, cât travaliul acesta cu actele. Nu e un lucru ușor. Eu cred că este infernal acest drum. Da, pentru că el a ținut 2 ani de zile, iar eu sunt un om care niciodată nu fac mâine dacă pot face azi. M-am străduit cât s-a putut de mult. Dar până la urmă, deci, tu ești concluzia este că se merită. Proprietar? Eu sunt proprietar, slavă Domnului. Nu cred că ar putea investi un chiriaș în niciun caz. Nu, am devenit proprietar, am cumpărat dreptul fiecarei familii repartizate acolo, le-am cumpărat fiecare câte un apartament, i-am mutat și m-am mutat apoi în casă. Cât de ușor a fost să satisfaci gusturile, nevoile chiriașilor, pretențiile? A fost foarte greu, pentru că un om care n-a avut niciodată nimic și având posibilitatea să aibă ceva, a vrut mult, nimeni n-a vrut puțin. Da, nu este ușor. Nu este deloc ușor. Acum eu înțeleg, ca un om care a trecut prin lucrul acesta, înțeleg de ce case atât de frumoase, da, spectaculoase, de ce nu se bucură nimeni de ele, de ce n-au fațada făcută, de ce nu au trandafiri în curte. Pentru că este foarte greu, adică și cei care mă ascultă și știu despre ce vorbesc, o să-mi dea neapărat crezare. Este ca și cum investiția este ori 2. Deci mi-aș fi făcut 2 case și nu una. Pentru că am decopertat-o, am desfăcut-o, am restaurat-o și după aia am consolidat-o și după aia am îmbrăcat-o.
La un moment dat mi-aduc aminte, casa mea, așa cum o luasem eu și era în paragină, la un moment dat arăta ca o cetate medievală, cu șanțuri înăuntru și în afară, pentru că a venit expertul și a spus nu, trebuie să, casa aceasta nu să trăi 100 de ani, casa trebuie să trăiască cel puțin 500 de ani, nu este a dumneavoastră, ci este a urmașilor dumneavoastră, deci casa asta aparține istoriei și atunci o facem și mi-a dat niște soluții foarte costisitoare, în fine, dar eu nu mă plâng, eu mă bucur că am o casă rezistentă. Echipa care a lucrat la casa mea este echipa care a făcut Palatul Culturii, deci vă dați seama cât de exigenți. Și sunt oameni care vin din domeniul culturii, sunt extrem de exigenți, iubesc foarte tare aceste case vechi și atunci nu fac deloc rabat. Casa mea este monument istoric, ea este valoroasă nu numai din punct de vedere arhitectural, dar are o istorie de 100 de ani și are o istorie extraordinar de frumoasă. A fost casa evreului Zoller, apoi Zoller a vândut-o unui alt evreu. Se scurt-circuitează de acolo istoria, au venit comuniștii. Astăzi am vrut să cumpăr de la anticarul domnul Grumăzescu, celebrul domnul Grumăzescu, un tablou de la 1950 și am spus o să-mi aducă tabloul acesta foarte multe amintiri neplăcute, pentru că se pare că perioada aceasta a fost perioada în care au venit comuniștii și au luat evreilor casa. Bătrâna de 80 de ani, unul din proprietarii acestei case mi-a spus la un moment dat că au venit niște doamne pe la 40-50 de ani din Israel și au rugat, au spus nu vrem nimic, să nu credeți că vrem să cumpărăm, să revendicăm ceva, vrem doar să vedem această casă pentru că este locul copilăriei noastre. Și i-au povestit bătrânei, se pare că pe la 1950 evreii pierd casa, după aia ea devine orice, dar numai proprietate personală, devine secție de poliție, a fost casă de conspirație, a fost fabrică de săpun, cumva în ordinea invers cronologică. Și ce să vă spun, că atunci când s-a lucrat la casă am găsit niște fresce excepționale, tavanele casei erau pictate pentru că era un stufit, nu am putut să păstrez ca mărturii, însă eu am încercat, pentru că face parte din perioada aceea Belle Époque, am încercat cu arhitectul cel puțin să o aduc la epoca respectivă, iar arhitectul meu ține neapărat... amenajarea? Exact, inclusiv amenajarea și o să vedeți în fotografii. Vreau să-i mulțumesc foarte tare, e un arhitect tânăr, mult mai tânăr decât mine, Ionuț Biciușcă, și eu am ascultat atât de tare de el, încât astăzi am luat un tablou și dacă el a spus nu, eu nu l-am pus, pentru că vrea să fac o galerie de portrete, tocmai ca să păstreze foarte tare amprenta începutului de secol. Ce n-am făcut și noi vedem acum și nu neapărat îmi pare rău, imagini din actuala casă, nu ceea ce a fost înainte vreme. Cine știe cum o fi fost. Cine știe cum o fi fost. În orice caz, evreul era foarte bogat, avea o fabrică de bomboane. În acte, pentru că arhiva le-a păstrat, Arhiva Securității a păstrat aceste documente. Ai intrat acolo? Și sigur că da, am tot dosarul xerocopiat, cu drag l-am citit, scris tot din peniță și am găsit pe inițialul proprietar, făcând o cerere, timbrând, având acces, sigur, m-a ajutat domnul director, domnul Cânte, care mi-a fost un foarte bun sfetnic, de-al el mi-a dat și arhitectul și cu drag mi-aduc aminte că am văzut domnule primar al comunei Iași și scrisul și semnătura proprietarului, pe care eu am să-l proslăvesc toată viața, pentru că a avut o casă excepțională și sigur că gusturile lui și-a pus amprenta. Ionuț Biciușcă se numește arhitectul, foarte tânăr și de care eu am ascultat cu sfințenie, și care este cel care a făcut și monumentul, care a făcut și muzeul universității, care a făcut și cafeneaua universității, deci avea mâna deja făcută pentru monumentele istorice.
aici vă aflați în biroul meu acum. Dacă tu ai secționat această clădire. Eu nu am secționat nimic, eu am păstrat întru totul. Marea mea dorință a fost să păstrez întru totul. N-ai transformat o parte în nimic, birou? Da, în două camere m-am mutat eu cu birou și în celelalte tot eu, cu viața personală. Așa. Dar n-am schimbat nimic din interior, din contră, i-am cerut arhitectului să păstreze exact. Și e foarte frumos, pentru că înăuntru, când deschizi toate ușile, te afli ca în saloanele acelea vechi și ai imaginea asupra întregii case. Dacă ești în centrul casei, poți să vizualizezi tot ce se întâmplă în casă. Deci au fost gândite foarte bine. În fine, casa este foarte frumoasă, spun eu, și au spus oameni de specialitate. Este meritul acestui arhitect și este meritul arhitectului inițial, de care noi am ascultat foarte tare. Și am fost foarte norocoasă și eu și arhitectul și inginerul cu toți, pentru că dosarul acesta, îmi spunea domnul director Cântec, directorul Arhivei Naționale, că rar găsești dosare complete cum a fost al nostru. Și atunci am avut schițele cu interiorul, cu exteriorul casei. În interior, din păcate, nu știm cum a fost, că dacă aș fi știut, aș fi respectat fără doar și poate cât se putea de mult. Vedeți, aici vă aflați în camera cea mai mare. Era un salon care, după moda vremii, era mai, ca și cameră, era mai, ca și înălțime, era mult mai înalt decât celelalte. Da. Era mult mai înalt decât celelalte. Noi le-am adus toate la același nivel, pentru că se impunea din punct de vedere, aici sunt specialiști pe construcție care știu de ce m-au lămurit în felul acesta, însă cât s-a putut de mult am încercat să păstrez opulența casei. Repet, casa era mult mai, singurul lucru pe care nu l-am putut reface, era mult mai încărcată ca și stil, cu picturi pe tavane, pe tavan, foarte frumoase picturi, fresce în ulei. În rest, arhitectul așa a gândit-o să dăm patina aceea a începutului de secol. Foarte bună idee și țin să te felicit și eu îmi doresc, visez să obțin o asemenea casă, să o restaurez și să lucrez în ea, să dea Dumnezeu să ți se împlinească visul. Îmi dau seama că e aproape imposibil. Să știi că e foarte greu, nu este imposibil. Uite, eu am reușit, dar este foarte greu. Toată ziua cu actele și cu birocrația. Și da, îmi spuneau vecinii mei: Doamne, dacă nici dumneavoastră sunteți avocat, nu v-ați... Am luptat un an de zile numai pentru 1 metru de pământ, în plus, ca să pot să fac intrarea autentică a casei. Da, mi-a trebuit, pentru că am refăcut-o, mi-a trebuit 1 metru de pământ și actele au durat foarte mult. În fine, totul este foarte greu, dar eu spun, ce în viață este ușor? Nimic nu este ușor și când ai o miză mare trebuie să lupți. Casele acestea sunt extrem de valoroase. Lângă mine aveți, când o să treceți pe acolo, să vă gândiți la ce vă spun eu. Este o casă la fel de valoroasă ca a mea. Este casa în care a stat pentru o perioadă nu foarte lungă Elena Doamna. În casa mea au stat părinții Elenei Doamna pentru o vreme. Avea un rond de flori, avea în spate este o stradelă, veneau cu caleștele, era foarte, văd cu ochii minții și îmi închipui că era foarte frumoasă zonă, avea un rond de flori, deci iată ce epocă. Strada aceasta, Elena Doamna, pe care e situată casa mea și cele două case despre care iată acum vă vorbesc, strada aceasta se numea Strada Alba. Era strada de promenadă, o găsești în toate monografiile, se cheamă linia de aur a istoriei arhitecturii ieșene, cu Zavodă, Târgu Cucu, Strada Albă, actuala Elena Doamna. Loc de promenadă cu magazine, evreul în casa căruia stau vindea rahat și bomboane. În camerele cabinetului meu, sper să am și eu flerul lui de om de afaceri, în cabinetele, în cele două birouri unde mi-am mutat eu cabinetul, el avea magazinul.
Și într-o cameră avea, Poate cum se fi numește, rămas cancelaria, biroul lui de Poate fi rămas manager. impregnat în pereți energia lui de bun comerciant. Sper să fi rămas, dar mă gândesc eu, din nefericire, au rămas și multe energii negative. Gândiți-vă ceva să zică, să ai o casă atât de frumoasă și să vină comuniștii să-ți o ia. Eu cred că s-au întâmplat drame extraordinar de mari și acolo unde este evreul, sper să-i ușurez sufletul și să vadă că peste 100 de ani a venit cineva și a dat viață și sper să dau viață, să dau atmosferă acestei case. Sunt 100 de ani. Sunt 100 de ani, da. Deci de la 1912, peste 100 de ani. Și iată că fix la fix 100 de ani cumpăr eu această casă. Și sigur vreau să fac o slujbă religioasă, vreau să comemorez memoria celor care, amintirea celor care, iertați-mă, sunt obosită, să comemorez amintirea celor care au stat în acea casă, fără doar și poate au fost destine frunte la modul tragic, repet. Imaginați-vă cu toții ce înseamnă să ai o casă atât de frumoasă, e o dantelărie, un spectacol de casă și ea era așa împodobită și prin interior și prin exterior și cred că pentru că erau oameni foarte bogați, numai oameni foarte bogați din acele timpuri își permiteau astfel de case și cu o muncă, după o muncă de o viață să vină cineva să-ți ia casa. Foarte greu, nici nu vreau să mă gândesc. Sper că le se ușurează cumva sufletul și ei de acolo cred că de multe ori m-au ajutat, pentru că mărturisesc, cred că e prima dată când mărturisesc că am avut și momente în care mi-am pus mâinile la propriu în cap și am zis de ce m-am băgat eu într-o treabă pe care nu o stăpânesc, pentru că n-am știut niciodată ce iau la pachet, în sensul că iau foarte multe hârtii. Să vă dau așa un exemplu care acum este amuzant pentru mine, de la momentul acela n-a fost amuzant. M-am dus la primărie. Rămânem aici. Rămânem aici, luăm pauză, ne întoarcem și aflăm ce a luat la pachet Gianina Poroșnicu. Atunci când a luat și casă. Pauză și ne întoarcem. Legea e proastă. Am revenit, stimați telespectatori, la noi și în pauză s-a discutat despre casele naționalizate și ce ar trebui să facem noi ca să le protejăm. Că până la urmă reprezintă o comoară și iată cum spunea invitata mea, Gianina Poroșnicu, străinătatea știe să prețuiască asemenea valori naționale, sunt monumente istorice, da? Iar nouă nu știu ce ne lipsește de nu reușim să facem lucrurile așa cum ar trebui făcute ele. Probabil avem alte priorități. Acum, să ne punem întrebarea logică, cine dictează aceste priorități? Da, sunt întrebări retorice, stimați telespectatori. Cine are de răspuns la ele, își răspunde sigur. Ne întoarcem la pachetul de probleme pe care l-a obținut Gianina Poroșnicu atunci când s-a hotărât să se îndrăgostească de această casă și să o pună pe picioare. Da, cred că ăsta e cuvântul potrivit. Eu m-am îndrăgostit de această casă. Spuneam că la un moment dat m-am dus și când să... Tu te-ai îndrăgostit de o casă în cădere, o vechitură, da? Da. Așa. Neștiind ce iau, era și așa foarte frumoasă. Ce ți-a plăcut când te-ai hotărât? Ți-aduce aminte ziua când ai văzut-o prima dată? De mult mă uitam la astfel de case și cochetam cu ideea să am o casă veche. Cred că am luat morbul ăsta de la tatăl meu care colecționează, că el este și un colecționar de Eminescu, dar colecționează icoane vechi, are o serie de lucruri intrate în patrimoniul național, deci tot vechituri. Așa, trebuie să-ți placă lucrul acesta. Și dacă îți place, după aia îți găsești energia să lupți pentru ele și, în fine, e o poveste lungă. Cred că e o chestiune moștenită din familie. În fine, m-am îndrăgostit de această casă, am luptat pentru ea. La un moment dat m-am aflat în situația, parcă eram așa în Kafka, într-o situație demnă de marele scriitor Kafka,
când să mă duc la cadastru și să înregistrez, a spus, stați un pic, dumneavoastră n-ați cumpărat, deci cumpărasem toată casa, da? Și când am ajuns la ultimul proprietar al casei, pentru cele 2 camere, zice, nu, trebuie să mai plătiți încă o dată terenul de desubt, pentru că de fapt ați luat acum numai zidurile. Păi cum așa? Zic, voi vă auziți ce spuneți? Că... da. Și mergi la prefect, mergi la primar, mergi la oficiul juridic. A fost foarte greu. Păi, într-adevăr cumpărase? Nu, într-adevăr cumpărasem inițial tot, adică nu mai datoram autorităților nimic. Deci ai cumpărat de la autorități? Hârtiile care se mai încurcă între ele. Tu de la primărie, de unde ai cumpărat Păi eu am casa? cumpărat, nu, este iarăși o poveste Păi te rog foarte ca să mă complicată. Este o lege care spune așa, chiriașii care stau înainte de 95, ei au dreptul să cumpere aceste imobile, da, care au fost repartizate ca și locuințe sociale. Statul are un drept de preemțiune, deci mai întâi trebuie să întrebi statul, fiind monument istoric, da, în categoria monumentelor istorice. Dar se pune problema așa, că ei trebuie să cumpere. Eu le-am cumpărat o casă, le-am dat bani ca să-și cumpere ei locuința, am pus ipotecă pe locuitele și am făcut schimb de apartamente. Și a fost așa și toate actele mele de proprietate, eu am văzut, eu n-am văzut în viața mea contract de vânzare-cumpărare așa de 10-18 pagini. Deci totul a fost foarte labirintic, a fost foarte greu. A fost foarte, foarte greu. A fost, cred că, cel mai greu lucru pe care l-am făcut în viața mea. Faptul că am făcut un copil, o profesie grea, cum e avocatura, de drept penal, nu, asta chiar a fost un lucru foarte greu. Dacă cineva dorește să se înhame la ceea ce să vină la mine, să se inspire, să fie primul pas? Să se inspire de optimism. Nu, sunt pași. Te rog să nu sperii pe nimeni. Da, nu, îi faci ușor, îi faci cu încet, dar îi poți face. Nu, asta e o problemă dacă îți dorești. Dacă îți dorești, reușești. Nu, dar n-aș putea să spun că a fost ușor. A fost foarte greu și ăsta e un răspuns de ce. Iată de ce nu sunt salvate aceste monumente istorice. Sigur, în străinătate, că vorbeam cum e în afară și cum e la noi, la un anumit interval de timp plătești, statul îți dă bani ca să-ți poți face fațada, să-ți menții fațada. Fațadele acestea sunt foarte scumpe, pentru că, de exemplu, toate piesele de pe fațadă sunt făcute manual, pentru că n-ai să găsești astăzi, numai sculptorii au putut reface dantelăria aceasta, nu se mai fac piese din acelea și muncă de aceea de giovaiergiu. De exemplu, casa are o parte, o dantelărie bătută cu trandafir, în altă parte are niște frunze așa în liană. Când a văzut sculptorul în ce l-am băgat, da? Și care a trebuit să le facă în oglindă, n-a putut să le multiplice, au trebuit să le facă personal. Eu vă spun lucrurile astea din avion, pentru că acestea sunt deja detalii demne de arhitect. În fine, totul a fost foarte greu și trebuie făcut o casă de felul acesta cu profesioniști, trebuie făcută cu profesioniști. Și profesioniștii costă și este foarte greu și am ipotecă pe casă și am băgat în această casă munca vieții mele, dar sunt foarte fericită când mă uit la ea și consider că, așa cum a spus și domnul primar Chirica, ați făcut ceva și pentru orașul nostru. Adică chiar am sentimentul că am făcut ceva pentru comunitatea în care trăiesc. Că am salvat o casă care este extrem de valoroasă. Au spus-o oameni competenți din domeniu. Felicitările și ale noastre. Mă felicit și eu câteodată. Da. Păi așa trebuie. Mă felicit și eu câteodată, tocmai ca să am energia să duc la capăt, pentru că nu e finalizată casa și încă o să mai întrebească poate vreun an, 2 și atunci îmi trebuie energie. De 2 ani lucrezi la ea sau 2 ani ți-a trebuit numai pentru acte? Păi a fost, eu sunt, apropo de deschiderea ta, sunt umană, sunt foarte umană, deși sunt avocat, tu ai spus că avocații au o aură. Da.
oamenii aceștia până s-au mutat, i-am așteptat pe vechi chiriași să se mute, i-am văzut la casele lor și după aia m-am ocupat, eu făcând în paralel actele și după aia am început eu construcția. Și de aceea a durat 2 ani de zile și încă nu este gata, probabil că o să mai dureze încă 2 ani, dar vreau să dau spirit acestei case, pentru că merită. Deci de 2 ani tu lucrezi la ea? Da, aș putea spune că da. Cu tot cu acte sau... Păi, ți-am zis, actele, mutatul locatarilor, că i-am mutat la propriu. Deci 2 ani. Da, aveam o femeie o doamnă de 80 de ani, deci am mutat-o, i-am dus lucrurile. A fost foarte greu. A fost foarte greu, da. Dar te-a costat casa asta? A costat tot ce am putut eu aduna într-o viață. Și 2 ani unde ai stat? Cât ți-ai făcut 2 ani am stat, nu 2 ani, dar 1 an am stat cu toate lucrurile vieții mele într-o singură cameră. A fost foarte greu. Mie nu-mi place să mă plâng niciodată, dar vă spun, a fost foarte greu. Dar, repet, ce e ușor în viață? Nimic nu este ușor. Dar mă bucur că zâmbești, ai puterea să zâmbești după 2 ani de chinuri. Da, pentru că acum totul este frumos, cel puțin în interior. Da, haideți să mai vedem puțin acele în imagini exterior, din interior. Da, să vedeți cum poate deveni o casă în paragină, în cădere, prin muncă, prin dorință, în special prin dorința ta de a reuși. Păcat că n-aveți fotografiile cu ce a fost înainte. Da, păcat că nu le avem atâta... Totul era paragină. În fine, sunt câteva detalii din doar câteva camere, pentru că tu te-ai pripit, astăzi m-ai chemat, astăzi a trebuit să vin. Mulțumesc că ai zis da! Și da, eu nu pot să te refuz pe tine niciodată. Ești o drăguță. Și am venit repede, dar nepregătită. Nu nimic, lasă că o vom mai face la un moment dat o emisiune complexă. Eu m-aș dori, este una din marile mele dorințe, să fac o emisiune cu domnul Grumăzescu, care știe atât de multe despre Strada Albă, care știe atât de mult despre istoria acelei perioade. Voi aveați la Teleiem pe domnul invitat și făceați emisiune cu domnul Miticanu. Da, nu mai e, din păcate. Și din păcate a decedat. Și eu când am cumpărat această casă, l-am căutat și am aflat că, ce nefericit caz pentru mine, cu un an înainte decedase. Pentru că așa de mult aș fi vrut să-l întreb despre casă, despre vecinii mei de altă dată. Am găsit în monografia lui despre casa mea și am zâmbit așa, pentru că povestește autorul cărții, evreul își cumpărase o fabrică, își cumpărase o mașinărie, zice dumnealui, o adusese proaspăt din Germania și huruia și vecinii îl reclamau. Și mi-am adus aminte la vecinii mei care m-au tot reclamat la DAPP, că doamna avocat lasă gunoi în curte, că nu vine. Ei n-au realizat ce le-am făcut eu acolo sau ce o să le fac, ce o să reușesc la final să le fac, să le crească și lor valoarea caselor lor, pentru că orice casă de felul acesta refăcută, acum vorbesc mercantil, va ridica foarte mult valoarea zonei. Categoric. Și în fine, ei m-au reclamat, dar mă am bine cu vecinii, acum când văd că totul este ok. Chiar mi-au dat o mână de ajutor. Și telefonul acesta de unde Telefonul acesta nu este de epocă, e un telefon care imită un telefon de epocă. De acum încolo vor începe căutările mele și o să colind probabil la anticariatele din Europa și o să încerc să-mi găsesc lucruri autentice din perioada aceea foarte frumoasă, Belle Époque, începutul secolului XII. Gândiți-vă la Coco Chanel, că ea începuse să... 12-20. Început secolul 20, am zis 12, oboseala. Coco Chanel începuse să mai taie rochiile la femei, femeile au început să-și scoată pălăriile, să renunțe la
vestimentațiile acelea ample, apăruse automobilul, telefonul, cinematograful, chiar am citit la epoca casei. Da, te-ai documentat, sigur, am citit. tot ca să-ți poți face căsuța aceasta. Da, domnul Grumăzescu m-a ajutat și sunt foarte recunoscătoare, mi-a dat 2 monografii, le-am citit, una este a profesorului Creancă, care este o foarte complexă monografie a Iașului și mi-am regăsit, și ce bucurie pe mine că am regăsit strada și am regăsit casa. Și monografia aceasta, acelui care a avut, cred că 2 ani de zile emisiune la voi, și care era un împătimit al Iașului vechi. Și exact, da. Și vă dați seama ce mare bucurie pe mine că am găsit casa, am găsit povești despre casa mea. Și a fost extraordinar. Deci te-au impresionat poveștile? Și apoi casa sau casa? Nu, am luat casa și după aia am început să studiez despre casă. Și ai constatat că este pentru fascinantă. Că tot eu am aflat, nu știu cum și nu știu când exact, că în străinătate astfel de case sunt brevetate, în sensul că apelezi la istorici, la persoane competente și îți fac o istorie a casei documentată. Și atunci când se vinde o astfel de casă, se vinde cu brevetul ei, cu istoria ei, și cu cât e o istorie mai veche, tot ce este peste 100 de ani, este extrem de valoros în străinătate, și dacă este și brevetat și are o istorie și au trăit personalități, atunci crește valoarea, din de vedere economic, crește valoarea acestei case, deși au venit la mine prieteni foarte buni și care sunt mari oameni de afaceri în Iași, mari oameni de afaceri și chiar și specialiști în imobiliare, și au început să cârcotească că e prea scump, câți metri locuibili, că zidurile la mine sunt foarte groase. Eu nu vând această casă, deci nu discutați în termenii ăștia cu mine că se face, că nu se merită, că se merită. Casa aceasta este pentru sufletul meu, e cel mai frumos cadou pe care o să-l fac copilului meu și sper să-l prețuiască. Și e foarte drăguț copilul meu care are 12 ani, Antonio, când a venit prima dată, mama, e cam antic pe aici. Te rog să nu faci camera așa. Da. Și cum îi vei face camera? Sau cum ai făcut-o deja? Nu păstrăm stilul casei, adică nu. Iubim copilul enorm, dar trebuie să păstrăm stilul casei. El trebuie să iubească și să înțeleagă stilul acestei case. Încet îi va place, sunt foarte sigură. Deci ai avut mici probleme de neînțelegere? Nu au fost probleme. Sigur, mi-am adus aminte cum a admirat copilul meu. Mama, e cam antic. El mi-a lăsat mână liberă. Eu m-am implicat foarte tare și în acte și în munca de pe șantier. Chiar m-am implicat. Pot spune că eu am făcut o casă. Și sigur cu constructori și cu arhitecții, dar specialistă mare îndată cu părerea, și nu mi-a dat mâna liberă, de ce nu? Și în final, ceea ce a ieșit, i-a plăcut? Sigur, a plăcut tuturor. Iertați-mă că sunt atât de lipsită de modestie, dar sigur, da, nu, a plăcut tuturor. Deci ăsta este adevărul. Domnul Chirica, că poate mă aude, primarul actual, a spus este cea mai frumoasă casă din Iași. Au fost oameni din cultură și au spus da, este extraordinar, îl felicităm pe arhitect. Eu nu am meritul decât că am achiesat la punctul de vedere al arhitectului, n-am avut decât o foarte mică nuanță de schimbat în proiectul de interior, atât doar în proiectul de interior, că cel din exterior noi am păstrat amprenta casei. La interior am vrut mai puțin lemn decât se gândise arhitectul să pună. Și în rest eu am văzut o singură dată planșele și am spus asta este, așa facem. Extraordinar, mi-a citit gusturile, m-a ghicit și sigur, eu îl respect foarte mult. V-am spus, astăzi am fost în situația comică că am adus un tablou și a spus nu merge, vrem să facem galerie de portrete și a spus să-l duc înapoi, ascult arhitectul, îl ascult cu mare sfințenie. Și cred că cu 10 ani Ionuț Biciușcă mai mic decât mine, dar este extrem de talentat, cred că va fi un mare arhitect al Iașului. Dacă a făcut el până la 30 și un pic de ani, a făcut un muzeu și a făcut
are făcut splendid cafeneaua universității, dându-i patina aceea de anii 1890 și a făcut Casa Mea și mai are un palmaresul lui profesional și alte capodopere, are un hotel, un restaurant, nu face reclamă, un restaurant cunoscut din Iași, o cofetărie cunoscută, un hotel. Va fi un mare, mare arhitect și este un mare arhitect. Da, tu ți-ai mutat hăinuțele în casă? Da, timp de 2 luni de zile mi-am mutat. Da, 2 luni de zile a durat mutatul. Și tu mergi pe vârfuri prin casă ca să nu iei patina? Sunt foarte, mai prins fără să știi, sunt foarte exagerată cu lucrurile, eu chiar țin tot ce s-a pus acolo. Deci mergi pe vârfuri? Și cu papuci de nimeni nu intră încălțat în casa mea. Așa. Cred că pe arhitect, pe arhitect nu mi-am permis să-l descalțe, eu și arhitectul acestei case, dar s-a simțit că știa că descalță-te, arhitect, dar descalță-te. Nu s-a descălțat, dar în rest toată lumea are același regim, se descalță. Nu o să mă pot... E un obicei de epocă europeană, actuală, să intri încălțat. Nu o să mă pot obișnui niciodată. Tocmai pentru că prețuiesc lucrurile și pe ce calc și pe ce stau, prețuiesc foarte tare. În fine, asta așa ca să ne amuzăm, pentru că e o emisiune așa de suflet. La tine, nu asta contează. Ideea este că un arhitect ieșean de 30 ceva de ani a salvat o casă și a făcut-o extraordinar de frumos, pentru că toți cei care s-au minunat, au găsit că este o magie, mai ales cei care au știut în ce hal fusese luată casa. Gândiți-vă casa care are o înălțime de palat. Ai sentimentul că ești într-un palat, are o anumită înălțime, chiar nu știu, cred că peste 5 metri, da? Chiar nu știu. Casa este foarte înaltă, cred că un pic mai înaltă decât studioul vostru, deci foarte înaltă. Gândiți-vă că îi puseseră plafon, era dat în jos ca să poată fi încălzită. Dintr-o cameră au făcut 2. Îmi povestea unul din proprietari că găsise înainte niște țigani, nu îi discriminăm, dar făceau mâncare în ceaun și făceau foc în mijlocul camerei, care este salonul, a fost salonul de primire al evreului. Ce să vă mai spun cu picturile? Erau toate afumate. Vecinii erau toți paradoxal. Da. Ca să vedeți ce face comunism, pe lângă faptul că a stricat arhitectura, dar a stricat sufletul omului, să bagi 4 familii care n-au nimic în comun, într-o singură casă. Și casa circulă, da, e cu uși care circulă. Erau ușile zidite. Oamenii erau în proces la propriu, se dăduseră în judecată, se certau, nu se salutau. Stabiliseră culoar în curte, pe unde trece o familie, pe unde trece cealaltă familie. Greu. Eu le-am cumpărat case și am încercat să vorbesc cu toți, deși ei nu vorbeau unii cu ceilalți. Tu ai reușit să le cumperi case tuturor sau mai ai încă de cumpărat? Nu, toți sunt mutați la casele lor. Mai întâi ei și după aia eu. Nu, eu v-am zis că eu am stat într-o singură cameră 1 an de zile și nu exagerez, este un adevăr. M-a sunat o prietenă care a făcut un eveniment extraordinar în Iași, prietena mea, directoarea de la Bethany, și a făcut, după cum știți, a fost un eveniment acum recent și mi-a spus, draga mea, nu te-am mai invitat anul ăsta, pentru că te-am invitat anul trecut și n-ai venit. I-am zis, dar tu nu m-ai crezut că eu nu aveam, plecasem cu 3 perechi de blugi și câteva tricouri și că toate hainele mele au stat în pod. Zic, de acum să mă inviți la bal, pentru că voi veni. Da, pentru că voi veni, atunci n-aveam cu ce să vin. Dar mi-am adus aminte că tu, în emisiunea aceea pe care am făcut-o noi, cu prăjituri și așa, mi-ai spus că toate lucrurile tale sunt în pod la mama. Da, și acum mi-aduc și aminte și ți-am zis, uite că se poate trăi, ce filozofie de viață, că se poate trăi cu puține lucruri, și pentru că eram atât de implicată în procedurile astea cu casa, încât... Da, știi ce-mi pare bine? Că te găsesc azi mult mai liniștită decât atunci.
Da, cred că am și o anumită aură. Sigur, am fost un om foarte tracasat. Am sentimentul că vin dintr-un război. Au fost 2 ani. Păi m-am luptat, nu ți-am povestit, m-am luptat cu autoritățile. Da, chiar așa să te fi marcat, cu nevoile. Și ești obișnuită să lupți, să duci astfel de lupte încât bănuiesc că ți se tocește spinarea. Sunt un om foarte puternic. Ca tare de aia m-am și apucat de un lucru așa care a fost cât casa de mare. Dar ia zi-mi, pentru viitor, pentru cei care visează la asemenea lucruri, mai mult imposibile decât posibile, să încerce sau nu? Să se apuce, să ia taurul de coarne sau nu? Uite că îți răspund cu un exemplu. Am o casă alături, îți povesteam că este casa în care a stat Elena, doamna, o perioadă. Și scurtă de timp la o mătușă de-a ei boieroaică. Și casa aceea arată îngrozitor. Eu am fost înăuntru, că m-am prietenit cu toți proprietari și mai ales copiilor îmi sunt foarte buni prieteni. Și casa este excepțională, are 2 laturi, vezi, iarăși dacă îi deschizi ușile, este monumentală. Din centrul casei, parcă ai vedea un întreg univers. Și de fiecare dată când vine un client la mine sau un prieten, mi-a spus, știi, nu știi pe cineva care vrea să ia casa aceasta, îți povestesc eu cum ar putea să o ia. Și vecinii mei de 2 ani mă întreabă, doamna avocat, nu ne luați și pe noi? Zic, de-abia reușesc să termin casa de alături. M-am gândit, ca să-ți răspund, să fac lobby pentru ea, să o pot promova pe un site și cu timpul să găsesc pe cineva căruia să-i explic, cred că aș fi în stare să-i fac eu toate, să mă ocup de toate hârtiile, toate actele care sunt foarte multe, foarte grele. M-am spus că cred că 10 kg de acte am adunat și aș face toate lucrurile acestea cu drag să vină cineva să ia casă. Să știți, astfel de case nu se iau pe bani foarte mulți. Ulterior investești foarte mult în ele. Și n-am știut nici eu la ce mă bag. Dar totul e bine când se termină cu bine. Și tu ești aproape de finish. Nu, ce m-a întristat cel mai tare este că atunci când am avut nevoie de bani, pentru că a trebuit să împrumut bani să o termin și n-am terminat-o încă și am luat un credit și am pus ipotecă pe casă, m-am supărat rău de tot pentru că totul a fost mai scump și asigurarea și creditul a fost foarte mult condiționat. Noi e un monument istoric. Noi stai că nu e o vechitură, că eu o consolidase. Da, toată lumea vede atunci au văzut pe hârtie, au văzut nu știu cum, au văzut numai hârtie acasă de la 1912. Păi sta, să dăm, să nu dăm. Și mi-a dat după niște rigori draconice. Și sigur, sunt supărată pe bănci, sunt supărată pe autorități, dar iubesc casele și te vezi că zâmbesc și sunt fericită că am reușit să cumpăr o astfel de casă și încurajez pe toată lumea să facă acest lucru. La sfârșit vor avea, fără doar și poate, o mare satisfacție. Gianina Poroșnicu, mulțumesc și felicitările noastre din suflet, pentru că chiar le meriți. Stimații mei, mulțumim că ne-ați fost alături și vă aștept mâine. Mâine la ora 16 vă aștept din nou aici la Oameni de Poveste.